În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Arătat tu te-ai, înțeleptule Haralambie, ca un stâlp neclintit al Bisericii lui Hristos și ca un sfeșnic pururea luminos al lumii. Strălucit ai în lume prin mucenicie fericite și ai risipit întunecimea idolilor. Drept aceea, roagă-te lui Hristos cu îndrăzneală să ne mântuiască pe noi. Alesule din ceata arhiereilor, mare mucenice Haralambie, dorind a-ți aduce cântări de laudă, simțindu-ne nevrenici și cu împuținarea graiului omenesc, tu, care porți nume întocmai cu darul dat de la preaputernicul Dumnezeu, a fi luminător de bucurie, luminează-mi cugetul și dă putere graiurilor noastre ca într-o bucurie să-ți cântăm ție. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice Haralambie! A cinsti căruntețile tale cele adânci și sfinte, bine este, deoarece într-o vechimea vârstei și a sfințeniei tale te-ai arătat viteaz răbdător tuturor chinurilor ce ai suferit de la păgâni. Tu ai înmulțit ceata mucenicilor, tu ai adăugat numărul apostolilor și al propovăduitorilor lui Iisus Hristos. Ție dar se cuvine după vrednicie să-ți cânte toți ortodoxi creștini unele ca acestea. Bucură-te, vrednicule și bunule între arhierei Haralambie! Bucură-te, cel ce ai sfințit și ai cinstit bătrânețile! Bucură-te, podoabă arhiereilor și luminătorul cetății Magnezia! Bucură-te, învățătorul cuvântului lui Dumnezeu spre calea mântuirii! Bucură-te, povățuitorul cel bun, care ai arătat păgânilor calea mântuirii! Bucură-te, strălucitorul cel drept, care ai îndemnat la credință duhurile tiranilor! Bucură-te, mucenice, cel ce ai adus la credința adevărată pe cei necredincioși! Bucură-te, cel ce ai adus la pocăință sufletească pe cei păcătoși! Bucură-te, următor al apostolilor și al prorocilor celor luminați de Duhul Sfânt! Bucură-te, purtătorule de chinuri Haralambie, care ai dat sfaturi bune prin cuvânt! Bucură-te că tu ai îndepărtat rătăcirile păgânilor! Bucură-te că tu ai luminat nedumerirea credincioșilor! Bucură-te, Sfinte, mare mucenice Haralambie! Văzând, Sfinte mucenice Haralambie, că prin chinurile tale ai dobândit viața cea cerească și veșnică din viața cea vremelnică, văzând că tu ai primit cu bucurie de la stăpânul lumii dreapta credință, ca să o împarți la cei ascultători cuvintelor lui Hristos, s-au îndemnat bine credincioșii a-ți aduce ție laudă de mulțumire și a cânta lui Dumnezeu într-un glas, Aliluia! Glăsuind popoarele că tu ești luminat prin puterea dumnezeiască, cu lumina cunoștinței adevărului, au cunoscut totodată că și faptele tale cele sufletești sunt spre mântuirea neamului omenesc, pentru că ai stat ca un adevărat ostaș, mărturisitor al lui Hristos și propovăduitor al învățăturii sale. De aceea, ca pe o piatră neclintită a credinței, arătându-te binecredincioșilor, au venit a-ți cânta ție aceste cântări. Bucură-te, răbdătorule de chinuri ce ai suferit de la păgâni! Bucură-te, mângâietorule, că prin răbdarea ta ai făcut între ei minuni! Bucură-te, cel ce te-ai chinuit pentru dragostea lui Hristos! Bucură-te, cel ce te-ai jertfit în lume ca un adevărat credincios! Bucură-te, moștenitorul vieții celei veșnice! Bucură-te, propovăduitorul credinței, bunule mucenice! Bucură-te,
că prin pedeapsa trupului ai dobândit fericirea raiului. Bucură-te că prin smerenia sufletului ai biruit o sânda iadului. Bucură-te, cel ce ai suferit pe trupul tău piroanele păgânilor. Bucură-te, cel ce prin răbdarea ta ai dobândit pocăința oamenilor. Bucură-te, cel ce te-ai arătat biruitor vrăjmașilor. Bucură-te, cel ce prin minunile tale ai adus veselie credincioșilor. Bucură-te, sfinte, mare, mucenice, Haralambie, de înțelegerea dumnezeirii, sufletul tău fiind luminat, ca un adevărat viteaz al Mântuitorului Hristos ai stat, pentru că ai răspuns închinătorului de idol Lucian dregătorul, că tu asculți numai de dreptele și mântuitoarele porunci ale împăratului Hristos, iar nu de idolii cei fără de suflet, care duc poporul la pierzare. Pentru aceea, binecredincioșii au venit cu îndoită umilință, cântând împreună cu tine lui Dumnezeu, Aleluia! Ieșind glas de bucurie din gura creștinilor, când au văzut că nu ți s-a întâmplat nicio durere trupească prin despuierea trupului tău, ce ai suferit de la acel tiran, au adeverit totodată că scăparea și izbăvirea ta este venită prin puterea Mântuitorului lumii, pentru că în numele Său ai suferit acele pedepse, fără vreo vătămare. Pentru aceea, binecredincioșii cu umilință aduc ție aceste cântări. Bucură-te, cel ce prin puterea dumnezeiască ai depărtat durerea trupească. Bucură-te, cel ce ai biruit pe tiranii care au îndrăznit să te chinuiască. Bucură-te că tu ai primit în loc de odihnă chinurile celor ce te chinuiau. Bucură-te, logodnicul tuturor mucenicilor. Bucură-te, vorbitorule cu îngeri și prieten al apostolilor. Bucură-te, cel ce ai înălțat crucea credincioșilor. Bucură-te, cel ce ai luminat cugetul păcătoșilor. Bucură-te, stâlpul cel tare pe care s-a sprijinit credința. Bucură-te, pomul cel plin de rod prin care s-a dobândit credința. Bucură-te, izbăvitorule de ciumă și de foamete. Bucură-te, tămăduitorule de răni și boli. Bucură-te, sfinte, mare, mucenice, Haralambie! Zicând ostașii și toți slujitorii dregătorului către mai mari poporului că tu ai dorit mai mult necinstea osârdiei în loc de cinste, iar cârligele cu care ei te chinuiau s-au tocit cu totul și nu mai au zgâriat trupul tău, fără a-l fi vătămat într-un nimic. Toți s-au mirat între ei de răbdarea chinuirii tale. Iar binecredincioșii, slăvind pe Dumnezeu pentru facerile sale de bine, s-au silit ai cânta lui, Aleluia! Arătându-se mai tiran, unul dintre căpetenile păgânilor între ostașii cei ce te chinuiau, dreptule mucenice, și văzând că nici de cum n-ai căpătat vreo vătămare trupească din osânda la care erai supus, a îndrăznit acel tiran cu batșocură a smulge cârligele din mâna chinuitorilor și, pornindu-se iute cu mâhnie, a sfâșia mai cu putere trupul tău. Îndată a venit urgia dumnezeiască asupra lui, căci s-au tăiat mâinile de la coate, stând spânzurate de trupul tău și căzând jos la pământ, cerea zadarnic ajutor dregătorului, iar tot poporul grăia către tine unele ca acestea. Bucură-te, minunea cea adevărată a credincioșilor, bucură-te, închinarea și limanul păcătoșilor, bucură-te, îngrozitorul semeției osânditorului, bucură-te, cel ce ai potolit gândul rău al vrăzmașului, bucură-te că ai biruit pe cel nelegiuit,
Bucură-te că ai smerit pe cel nesocotit, bucură-te bucuria minunilor tale, bucură-te veselia chinurilor tale, bucură-te propovăduitorul adevărului, bucură-te luminătorul cugetului, bucură-te părintele celor smeriți, bucură-te mijlocitorul celor pocăiți, bucură-te sfinte mare mucenice Haralambie. Când a văzut poporul că dregătorului Lucian i s-a întors gura la ceafă, pentru că a îndrăznit a scuipa fața ta cea sfântă, toată cetatea Magnezia s-a spăimântat de o minune ca aceasta și într-un glas se ruga ție să o mântuiești, iar binecredincioșii cântau lui Dumnezeu, Aleluia! Lăudându-se în numele tău, Sfinte Haralambie, în toată cetatea Magnezia și în Asia, pentru că mai apoi, prin rugăciunile tale către Dumnezeu, ai dat tămăduire dregătorului Lucian și tiranului Luciu, care și-au cerut iertare de greșelile lor și s-au pocăit. Îndată au alergat mulți din popor la credința cea adevărată și, botezându-se în numele Sfintei Treimi, au grăit într-un glas: Mare este Dumnezeul milelor și al îndurărilor. Pentru aceasta aducem ție aceste cântări. Bucură-te cel ce ai adus la credință pe împotrivitori. Bucură-te cel ce ai fost lor tămăduitor. Bucură-te, minunatule între sfinți, care ai făcut pe păgâni a se boteza. Bucură-te, duhovnicescule părinte, care ai adus pe oameni prin botez a se lumina. Bucură-te, cel ce te-ai învrednicit pe bolnavi a tămădui. Bucură-te, cel ce te-ai stăruit pe păcătoși a milui. Bucură-te, cel ce ai dat șchiopilor și orlogilor în sănătoșire. Bucură-te, cel ce ai vindecat de orbire. Bucură-te că tu pe cei întinați de păcate i-ai curățit. Bucură-te că tu pe diavol i-ai izgonit. Bucură-te că prin rugăciunile tale morții au înviat. Bucură-te că prin suferințele tale darul sfințeniei ai câștigat. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice Haralambie. Mărturisind însuși dregătorul despre minunile tale către Sever, împăratul, acesta s-a mâniat foarte asupra idolilor lui, pentru că n-au putut sta împotriva acelor minuni. Iar tu, ca un biruitor asupra lor, prin statornica ta credință, ai câștigat nemărginite daruri cerești. Pentru aceea, o Sfinte prea lăudate, primește mulțumirea binecredincioșilor care cu bucurie cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Nouă și înfricoșătoare minune ai săvârșit, Sfinte, când ai fost din nou chinuit de tirani după porunca lui Sever, pentru că, primind cu veselie piroanele bătute peste tot trupul tău și fiind tras de barbă și așezat pe un cal ca să te ducă de la Magnezia la Antiohia, la 15 stadii în cale, prin gura calului glas mare s-a auzit, blestemând pe slugile diavolului ca să te dezlege de legăturile cu care erai cuprins. Pentru aceea tot poporul cântă ție. Bucură-te, strălucite arhiereule, pentru noua răbdare de chinuri ce ai avut. Bucură-te, mucenicule Sfinte, pentru noua minune ce ai săvârșit. Bucură-te, Părinte, că prin gura calului pentru tine s-a vorbit. Bucură-te, Sfinte, că șezând pe cal l-ai îmblânzit. Bucură-te că tu pe toți trimișii lui Sever i-ai umilit. Bucură-te că tu pe slujitorii diavolului i-ai îngrozit. Bucură-te, cel ce ai stins văpaia tiranilor. Bucură-te, cel ce ai îngrozit furia ucigașilor. Bucură-te
că toate chinurile tale ce ai primit s-au potolit. Bucură-te, cel ce ca un trandafir cu multă mireasmă ai înflorit. Bucură-te, Părinte, cel ce ca om multă o sândă ai pătimit. Bucură-te, Sfinte, cel ce ca un viteaz toate aceste chinuri le-ai biruit. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice, Haralambie! Ostașii lui Sever, văzând minunile tale cele puternice, n-au îndrăznit să te mai chinuiască și pe cale cu liniște te-au dus la Antiohie ca să împlinească porunca. Acolo Sever, cu diavolească pornire, s-a înfuriat iar asupra ta, dând poruncă ca să-ți înfingă o frigare arsă în piept. Dar multa lor osteneală cu nimic nu te-au vătămat, pentru că focul s-a stins și oamenii cei împărătești au ostenit. De aceea, o preaputernice Sfinte, împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu cu umilință. Aleluia! În furia lui pierzând Sever răbdarea, dacă a văzut el însuși această minune, a încercat cu viclenie a te îmblânzi și a te cerceta cu ce putere face aceste minuni. Iar el, luând de la tine răspuns că în credința lui Hristos Dumnezeu nădăjduiești, te-a ispitit a cere să învii morții și să izbăvești pe cei stăpâniți de diavol. Atunci tu, dreptule Părinte, primind dar și putere de la Dumnezeu, ai arătat în fața acestui necredincios încă o minune, căci și pe mortul ce ți l-a adus l-a înviat. Pe cel stăpânit de diavol l-a izbăvit și însuși Satana s-a înspăimântat și a ieșit din om strigând către tine cu rugăminte ca să nu-l chinuiești fără de vreme. Pentru aceasta tot poporul cu umilință cântă ție unele ca acestea. Bucură-te, mare mucenice Haralambie, făcătorule de minuni! Bucură-te, mare mucenice Sfinte, izbăvitorule de nebuni! Bucură-te, cel ce pe diavol din om cu un singur cuvânt l-a izgonit! Bucură-te, cel ce pe Satana pe loc tu l-ai strobit! Bucură-te că însuși el a dat glas de rugăminte, mărturisindu-te pe tine om dumnezeiesc. Bucură-te că tu cu aceste minuni ai rușinat pe Sever și pe Crisp, eparhul de neamul idolesc. Bucură-te că însuși împăratul Sever, văzând acea minune, a zis: Mare este Dumnezeul creștinilor. Bucură-te că tu ai făcut atunci pe mulți din popor a crede în Hristos Dumnezeul milelor și al puterilor. Bucură-te, izbăvitorule, de tot soiul de necazuri și boli. Bucură-te că tu toate vicleșugurile și pornirile diavolului omori. Bucură-te că înșiși îngerii cerești te numesc alesul lui Dumnezeu. Bucură-te că toți creștinii pământești cinstesc numele tău. Bucură-te, Sfinte, mare mucenice, Haralambie! A răsărit lumina cea adevărată a cunoștinței celei sufletești din rodul ostenelilor tale, Sfinte Haralambie, care ai fost osândit cu multe feluri de chinuri și toate le-ai biruit prin credința ta cea puternică către Dumnezeu. Acea lumină îndată s-a răspândit peste închinătorii la idoli și mulți din aceștia, crezând în numele Sfintei Treimi, s-au botezat în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pentru aceea, lăudând noi vrednicia ta cea sufletească, împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! Împăratul Sever,
socotind mai apoi că tu faci cu farmece acele minuni, ți-a poruncit să jertfești idolilor lui, pentru ca să te scape de grozavele sale chinuri. Însă tu, ca un om dumnezeiesc, cunoscând rătăcirea sa, ai răspuns că pe cât trupul tău se zdrobește cu bătăile, pe atât se bucură întru tine Duhul. Atunci Sever, mânuindu-se din nou, a poruncit să te omoare, bătându-te cu pietre și arzând cu făclii aprinse barba și obrazul tău. Iar tu, cu vitejia cea sufletească, ai întors focul asupra slujitorilor împăratului și ai pârlit pe ei. Pentru aceasta noi, creștinii, cu bucurie cântăm ție aceste cântări. Bucură-te, Dumnezeescule Sfinte, care ai biruit a lui Sever rătăcire. Bucură-te, bunule Părinte, care ai răspuns lui cu milostivire. Bucură-te, Cel ce ai primit pedepse grele în loc de odihnă trupească. Bucură-te, Cel ce ai socotit bătăile drept bucurie sufletească. Bucură-te, viteazule ostaș, care ai îndreptat focul asupra dușmanilor tăi. Bucură-te, vrednicule sutaș, care ai scăpat trupul tău de tiranii cei răi. Bucură-te, Cel ce te-ai arătat ca un stâlp neclintit bisericii lui Hristos. Bucură-te, Cel ce te-ai arătat ca un sfeșnic pururea luminos. Bucură-te, înțelepte mucenice, care ai risipit întunecarea idolilor. Bucură-te, strălucite Haralambie, care ai potolit durerea păcătoșilor. Bucură-te, comoara cea neprețuită a cereștilor cununi. Bucură-te, sfinte, mare mucenice Haralambie. Trecând, bunule părinte, fără vreo vătămare trupească acele chinuri pe care ți le-au dat păgânii, ai dobândit prin aceasta lauda tuturor apostolilor și bucuria mucenicilor, căci te-ai învrednicit a fi cu ei părtași dumnezeieștii cununi, prin care s-a întărit neamul creștinesc. Pentru aceea, o sfinte prea lăudate, primește de la noi laudă de mulțumire, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Ucigașul și nelegiuitul Sever, înțelegând mai la urmă că puterea și minunile tale sunt venite de la Hristos, Mântuitorul lumii, a îndrăznit împreună cu slujitorii săi a cârti și a huli chiar împotriva lui Dumnezeu. Atunci, pentru asemenea cutezare, a venit asupra lor arătare cerească, pentru că pământul s-a cutremurat și fulgere și trăsnete au cuprins pe Sever și pe Crisp, eparhul său, ca să cunoască puterea lui Dumnezeu. Pentru aceea îndrăznim și te rugăm, Sfinte, mare mucenice Haralambie, fii apărătorul nostru de toate primejdiile și ne întărește și pe noi în credința Sfintei Treimi, ca să nu cădem în primejdia păgânilor. Așa, Sfinte, mare mucenice, mijlocește către Dumnezeu ca să ne miluiască după mare mila sa, pentru ca să putem cânta unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce ai dobândit puterea minunilor tale de la Mântuitorul. Bucură-te, Cel ce ai avut mărirea faptelor tale de la Ziditorul. Bucură-te, Cel ce întru Hristos te-ai jertfit și întru El te-ai sfințit. Bucură-te, Cel ce întru Domnul te-ai întărit și prin El ai biruit. Bucură-te că pe tiranii tăi i-ai osândit ca să te cunoască de om dumnezeiesc. Bucură-te că pe dușmanii tăi ai umilit ca să te cinstească de părinte sufletesc. Bucură-te că prin tine s-a înnoit izvorul bunătăților și al îndurărilor. Bucură-te că prin tine s-a vestit pomul milelor și al dreptăților.
Bucură-te că însuși Sever, împăratul, și Crisp, eparhul, te-au rugat să-i scapi de pedeapsa lui Dumnezeu trimisă lor. Bucură-te că împăratul și eparhul au lăudat credința creștinilor. Bucură-te, cel ce ai primit dumnezeiești daruri pentru creștini. Bucură-te, cel ce ai primit bunătăți pentru pământeni. Bucură-te, sfinte, mare, mucenice, Haralambie! Fierbinți au fost rugăciunile tale către Dumnezeu, dreptule mucenice, pentru că, mijlocind pentru iertarea și tămăduirea dușmanilor tăi, Sever împăratul și Crisp spravnicul, i-ai scăpat pe ei din osânda în care erau căzuți și, slobozindu-i în pace, le-ai dat sfătuire bună ca să nu mai greșească. Drept aceea, cunoscând și noi păcătoși facerile tale de bine, bunule sfinte, venim către tine cu umilință a te ruga să ne izbăvești și pe noi din toate nevoile și necazurile, pentru ca împreună cu tine să-i cântăm lui Dumnezeu Aleluia. Harul dumnezeiesc a fost asupra ta, prea lăudate, Părinte, pentru că, învrednicindu-te a aduce la credința cea adevărată pe fiica împăratului Sever, anume Galini. Ea însă și-a stat mărturisitoare și propovăduitoare bunătăților cerești și a îndemnat pe tatăl ei să se lepede de tirania păgânătății, ca să dobândească într-un Hristos milostivirea bunătății. Pentru aceasta, o, lăudatule sfinte, primește de la noi cu bucurie a-ți aduce aceste cântări. Bucură-te, cel ce prin rugăciunile tale ai scăpat de la pedeapsă pe vrăjmașii tăi. Bucură-te, cel ce prin mijlocirile tale ai slobozit în pace pe cei ce erau în nevoie. Bucură-te, cel ce ai sfătuit pe ei ca să nu mai greșească. Bucură-te, cel ce i-ai îndemnat pe ei ca să se pocăiască. Bucură-te că tu ai adus la adevărata credință pe fiica împăratului Sever, anume Galini. Bucură-te că tu ai întărit a ei cunoștință și ai învățat-o în Domnul a se povățui. Bucură-te că ea însă și-a îndemnat pe tatăl ei să se lepede de tirania păgânătății. Bucură-te că tot ea l-a chemat la Hristos ca să câștige milostivirea bunătății. Bucură-te, cel ce ai luminat cugetul celor întunecați. Bucură-te, cel ce ai dobândit pocăința celor deșteptați. Bucură-te, viața care ai odrăslit pentru întărirea neamului creștinesc. Bucură-te, roada prin care ai primit harul dumnezeiesc pentru tămăduirea neamului omenesc. Bucură-te, sfinte, mare, mucenice, Haralambie! În vis, văzând fiica împăratului Sever, că ea ședea într-o grădină cu pomi înmiresmați și cu fântâni prea frumoase, și tot prin vis văzând că pe tatăl ei și pe Crisp ispravnicul i-a igonit de acolo, păzitorul grădinii, a alergat cu grăbire la tine, bunule părinte, rugându-te ca să-i tâlcuiești acel vis. Iar tu, ca un izvor al cunoștinței, prețuind râvna cea adevărată a binecredincioasei fiice a împăratului, îndată i-ai dat povățuirea cea sufletească, căci ai numit grădina raiul drepților și păzitorul raiului ai socotit că este însuși Hristos, căci el a așezat în rai pe cei credincioși și a izgonit de acolo pe cei necredincioși. Pentru aceea, noi cu umilință cântăm lui Aleluia. Trecând 30 de zile de la înfricoșătoarea pedepsire primită de la Dumnezeu, împăratul s-a răsfrătit iarăși împotriva lui Hristos, Dumnezeul pe care însuși îl mărturisise. Și chemându-te după aceea ca să jertfești idolilor lui spre a scăpa de pedeapsa sa, ai stat și aici, vitejește împotriva păgânătății sale, căci ai răspuns că mari
și nepricepute sunt cuvintele sale. Atunci el, mânindu-se, din nou ți-a pus spre batjocură frâu și zăbale în gură și te-a tras prin toată cetatea ca și cum ai fi fost o ființă fără grai. Iar tu, mucenicule sfinte, făcând rugăciuni către Dumnezeu, ai scăpat și din aceasta. Pentru aceea noi, cei binecredincioși, aducem cu mulțumire laudă biruinței tale și voim ați cânta într-un glas unele ca acestea. Bucură-te, tâlcuitorul visului credincioasei întru Hristos! Bucură-te, propovăduitorul raiului celui frumos! Bucură-te, viteazule, împotrivitor cuvintelor păgânești! Bucură-te, dreptule mângâietor sfaturilor sufletești! Bucură-te că tu ai întărit în credință pe Galinii, fiica împăratului, de-a sfărâmat idolii cei turnați. Bucură-te că prin tine s-a risipit necuvința slujitorilor idolești celor înrădăcinați. Bucură-te că însăși Galinii a înfruntat pe tatăl ei de la închinarea păgânătății. Bucură-te că însăși ea a îmbrățișat și a apărat neamul creștinesc. Bucură-te că ai lăsat spre pomenire fapte duhovnicești. Bucură-te că ai dobândit spre răsplătire dragoste îngerească. Bucură-te, Sfinte Părinte, de roada bunătăților tale. Bucură-te, cuviosule mucenice, de faptele minunilor tale. Bucură-te, Sfinte mare mucenice Haralambie, șezând tu, strălucite sfinte, rezemat de stâlpul cel uscat al casei văduve, unde te-a trimis Sever ca să fii pus spre batjocoră, acolo ai arătat încă o minune, căci stâlpul acela, înverzind, a înfrunzit și a făcut atâtea ramuri încât a acoperit casa. Atunci văduva, cunoscând puterea cea dumnezeiască, a căzut la picioarele tale, închinându-se și zicându-ți să mergi la casa ei, căci este nevrednică să fie aproape de ea. Iar tu, minunatule părinte, răspunzând cu blândețe, să nu se teamă, ci să creadă în Domnul că este foarte milostiv și lăudat. Ai îndoit după aceea minunile tale, căci a doua zi acel pom a înflorit și a rodit, iar vecinii văduvei, văzând asemenea minune, s-au mirat foarte. Și văduva, întărindu-se în credință după râvna sa și cunoscând că acele minuni le-ai făcut cu darul și puterea Mântuitorului Hristos, îndată s-a botezat în numele Sfintei Treimi, izbăvindu-se de toate răutățile sale. Pentru aceea, toți drept slăvitorii creștini vin cu bucurie să cânte lui Dumnezeu. Aleluia! Psalmul lui David cu bucurie l-ai cântat, Sfinte, când erai dus la locul osândei spre pierzare, ca să ți se taie capul după porunca lui Sever, ca să nu mai abați pe păgâni din rătăcirea de care erau cuprinși. Și așa ai zis în cale: mila și judecata ta voi cânta ție, Doamne, cânta voi și voi merge cu pricepere în cale fără prihană când vei veni către mine. Iar către sfârșit, ridicând ochii și mâinile tale către ceruri, ai mulțumit cu smerenie Dumnezeului milelor și al îndurărilor pentru mântuirea ta, zicând: pomenește-mă, Doamne, într-o împărăția ta. Atunci, cerurile deschizându-se, s-a arătat Domnul puterilor cu mulțime de îngeri asupra ta și te-a chemat pe tine în locașurile drepților ca pe un prieten prea iubit care ai fost chinuit în lume pentru dragostea sa, dându-ți totodată dar de tămăduire asupra celor ce vor cinsti în lume și vor prăznui numele tău, ca să fie scăpați de toate bolile și nevoile lor.
iar mai ales de năprasnica boală a ciunei. Pentru aceea, o lăudatule sfinte, primește cu bucurie ați cânta ție aceste cântări. Bucură-te, strălucite arhiereule, care ai înversit și ai rodit stâlpul cel uscat al văduvei. Bucură-te, strălucitule mucenice, că ai potolit și ai smerit pe păgânul cel înfuriat al cetății. Bucură-te, cel ce ai adus la credința cea adevărată. Bucură-te, strălucitule mucenice, că ai potolit și ai smerit pe păgânul cel înfuriat al cetății. Bucură-te, cel ce ai adus la credința cea adevărată pe văduva care trăia în desfrâu. Bucură-te, cel ce ai adus la pocăința cea dorită pe păgâna care era înnebunită. Bucură-te, că prin minunile tale ai deșteptat în ea cuvântul adevărului. Bucură-te, că prin sfaturile tale ai câștigat și asupra sa darul botezului. Bucură-te, bunule sfinte, care ai săvârșit în viața ta destule minuni. Bucură-te, dreptule părinte, care ai mântuit mulțime de păgâni prin chinurile tale. Bucură-te, cel ce te-ai învrednicit a vedea cerurile deschise și frumusețea cea nemărginită a slavei dumnezeiești. Bucură-te, cel ce ai primit glasul Domnului puterilor și bucuria cea negrăită a cetelor cerești. Bucură-te, comoara cea neprețuită, cu care s-a încununat cinstitul tău cap când s-a tăiat de păgâni. Bucură-te, podoaba cea neașteptată, cu care s-a îmbrăcat măritul tău trup când s-a despărțit de tiran. Bucură-te, sfinte, mare mucenice, Haralambie. O, întru tot lăudate, sfinte, Haralambie, primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea ta și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și necazurile, ca un bun și de oameni iubitori. Căci deși suntem nevrednici milostivirii tale, pentru păcatele noastre cele multe și grele, pe care le săvârșim în timpul vieții noastre și în tot ceasul, însă cunoscând bunătatea ta cea mare, pe care ai arătat-o asupra celor ce te cinstesc pe tine și asupra celor ce se pocăiesc cu credință într-un numele Domnului, năzuim cu fierbinți lacrimi a mărturisi înaintea ta că am greșit. De aceea ne rugăm ție ca să fii mijlocitorul nostru către preaputernicul Dumnezeu pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră de toate bolile și de toate primejdiile și pentru întărirea noastră în credința cea adevărată, ca să nu mai greșim. Așa, strălucite sfinte, rugăm-te pe tine ca să ne aperi pe noi de toate răutățile după făgăduința ta, căci toți te cinstim și prăznuim numele tău, cântând lui Dumnezeu, Aleluia. O, întru tot lăudate, sfinte Haralambie, primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea ta și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și necazurile, ca un bun și de oameni iubitor, căci deși suntem nevrenici milostivirii tale, pentru păcatele noastre cele multe și grele, pe care le săvârșim în tot timpul vieții noastre și în tot ceasul, însă cunoscând bunătatea ta ce mare pe care ai arătat-o asupra celor ce te cinstesc pe tine și asupra celor ce se pocăiesc cu credință într-un numele Domnului, năzuim cu fierbinți lacrimi a mărturisi înaintea ta că am greșit. De aceea ne rugăm ție, ca să fii mijlocitorul nostru către prea puternicul Dumnezeu pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră de toate bolile și de toate primejdiile și pentru întărirea noastră în credința cea adevărată, ca să nu mai greșim. Așa, strălucite sfinte, rugăm-te pe tine ca să ne aperi pe noi de toate răutățile după făgăduința ta, căci toți te cinstim și prăznuim numele tău, cântând lui Dumnezeu, Aleluia. O, întru tot, lăudate, sfinte, Haralambie, primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea